la Luca, suntem la Societe Gourmet, tot în autoizolare. E cam trist fără voi, dar ne-am gândit ca în timpul ăsta să vă arătăm cele mai de succes rețete de la cursurile noastre de gătit. Chestii simple, dar gourmet, pe care le poți face și tu acasă. Azi am invitat-o pe Ileana să ne arate cum se face un steak corect și ceva ce mie îmi place foarte mult, unt cafe de Paris. Enjoy! Niciodată nu e prea devreme sau prea târziu să înveți să faci un steak. Așa că azi m-am hotărât să te arăt o metodă foarte simplă prin care friptura ta să fie la fel de suculentă de fiecare dată. Cel mai important este să pleci de la o carne de calitate. O să vă explic mai mult după ce vă dau un pont. O bucată de unt aromat o să facă din steak-ul vostru o experiență absolut wow! Eu am ales să folosesc pătrunjel și tarhon, dar dacă tu preferi oregano și rozmarin, ești liber să le folosești. Deci, ce-i de făcut? Am pus batonul de unt cafe de Paris la rece și este momentul să revenim la friptura de vită. Am menționat căldura reziduală. Pentru orice steak este absolut esențial să se odihnească cel puțin 5 minute pentru a rămâne suculent. Așa că scoate-l pe farfurie și lasă-l ușor acoperit cu folie. În timpul acesta, căldura reziduală de la suprafețe se distribuie uniform în interiorul cărnii. Corect, suculent, cu exteriorul ăsta brun aproape caramelizat, este unul dintre acele feluri pe care îl savurezi fiecare secundă. Iar untul ăsta aromatizat parcă-i făurit în ceruri. De fapt, untul Café de Paris a fost inventat în 1930 de proprietarul șef al unui restaurant din Geneva. Datorită acestei creații răvășitoare, localul lui a devenit rapid cunoscut printre iubitorii de steak pentru cel mai bun unt de friptură pe care îl poți mânca pe lumea asta. Rețeta a fost transmisă mai departe fiicei sale și uite așa, untul Café de Paris a rămas un clasic. Eu sunt Raluca și aș vrea să aflu dacă te-am inspirat să încerci un steak la tine acasă și mai ales să știu că ți-a ieșit exact așa cum trebuie. Ne poți scrie asta în comentarii și nu uita să ne premiezi cu un like, share and subscribe la canalul nostru.